zis la lui Mica să vin la Italia când îți mai chin. Eu și amunia seara mu i-am zis, cu 10 minute în urmă am zis, eu îți vin la Italia când îți mai chin tu. Eu nu pot să vin, nu-s vremurile, ascultă. Dacă grem. Nu-s vremurile care eu veneam înainte fără să înșer voi. Câteodată înșer voi, dar câteodată veneam fără să-ți spun. Și eu nu vreau, că eu trecut am un an de zile, eu m-am schimbat și eu nu vreau cum a fost. Eu îți vin când îți mai chei tu, când îți zici, Andrei, vin. Ia că când tu o să-mi spui, ia că eu atunci să vin. Andriuș, Eu aștept, poți mai aștept și un an, nu-i problemă. Dar eu când să spui tu, atunci. Andrei, tu ai datorii la spitalul din Verona, tu ai datorii la poliția din Verona și tu ai datorii și la baruri, am auzit. Unde Nu, la baruri, nu, la baruri nu încurcat, la baruri n-am eu datorii și ascubit. La baruri niciodată n-am datorii, nu încurcat. Eu cu barurile la nimeni nu datorii n-am. Eu la bar și luam eu a doua zi, eu luam în seara și a doua zi mă duceam îi dădeam, pentru că eu câteodată uitam banii acasă.